Bună, suntem Roxana și Cătălin și am venit la Power Couple pentru că ne considerăm în primul rând un power couple și vrem să ne depășim limitele, să ne cunoaștem și mai bine. Noi suntem de 6 ani împreună, am putea fi chiar de un an de zile și să ne cunoaștem la fel de mult sau mai puțin. Da, asta e părerea. Da? Da, 6 ani, cât o viață de om. Primul date pentru mine și Roxana a fost la 14 ani. Vârsta mea, iubire, vârsta mea! Nu te aud, na, ce să fac? Vârsta mea! Prima dată am ieșit la date cu Cătălin în 2017. Eu am primit jobul la București ca și bucătar și mă sună sora mea și zice: bă, Roxy, ești la București. Am văzut că și Cătălin îi. Ar trebui să-i scriu un mesaj că ai ajuns și tu la București să te vezi cu el la un suc. Ce să vă zic, i-am scris lui Cătălin: bună, Cătălin, am venit la București, vrei să ieșim la un suc? Și am ieșit la un suc. Prima oară i-am zis eu lui Cătălin: te iubesc. Roxana mi-a spus prima dată că mă iubește. Noi ne-am mutat de un an de zile în casa noastră, cuibușorul nostru, și ne-am ocupat împreună. Amândoi ne-am ocupat de casa noastră, de decorațiuni. Felul de mâncare preferat al lui Cătălin sunt paste. Orice fel de paste. Cartofi prăjiți! Cartofi prăjiți! Ce-i cu ei? Pastele. Ar mânca paste și la micul dejun, și la prânz, și la cină. Ar mânca de fiecare dată, dar eu îi fac acele paste cu o singură condiție: să dea el brânza pe răzătoare. Urăsc să dau brânza pe răzătoare. Mă enervează cel mai tare la mine faptul că sunt cam perfecționist. Mă enervează că de fiecare dată lui nu-i place cum așez eu vasele în mașina de spălat vase. Eu sunt mai dezordonată, recunosc. Sunt mai așa, mai haos. Dar eu, în haosul meu, chiar îmi găsesc toate lucrurile. Noi suntem sportivi. Noi suntem cei mai mari sportivi de la Power Couple. Am făcut ultima dată sport de performanță la 19 ani. Dar noi, vreau fi atent așa, vreau echipa națională a României de handbal, judo, box, rugby, tenis. Tenis nu e echipa națională, da. Dar fie, vreau orice echipă să ne ia și să ne bage în topuri de sportivi de performanță. Așa că ne căutați pe Instagram, Roxana Bleghe, Cătălin Bucur, sportivi de performanță. Cei drept stau mușchi în jos pe mine, dar e ok.